Salut, sunt eu din viitor din nou, cum o să fiu și în celelalte 3 videouri care urmează, probabil. Continuăm cu Hogwarts Legacy de unde am rămas data trecută. Și, da, fără alte introduceri, o să vreau să țin intro mai scurt, pentru că încep să vorbesc eu din video și, na, trebuie să mă grăbesc, haideți. Mai e ceva pe insula asta? Aha. Ca de obicei, your gear slots are full. N-aș putea să mai îngradez, să am mai mult spațiu aici, oare. Oh, mănuși noi. Și astea sunt mai bune. Și sunt exact ca astea? Nu, sunt puțin diferite. Sunt fără degete, am înțeles. Bun, aș vrea să fac quest-ul pentru profesorul Hecate. Stai, avoid enemy attacks by dodge rolling. Deci mai trebuie să fac ceva. Bun. Dar ce e aici? Este un simbol de pană. De asta. Ok. Ce se aude? Stai puțin, că am alte probleme acum. Stai să mă strecor mai întâi să analizez ce se întâmplă. Aș vrea să... E o pisică! Da, și nu pot să liberez. Păi nu ți puțin rușine. Stai, aș putea să fac misiunea aia. Lovește-mă. Una și mai o dată, ca să fac misiunea pentru Hecate. Adio. Nu ești bun de nimic. Da. Și nu pot să deschid cușca asta. Ok, nu pot să-l deschid așa, asta e clar. Săracă pisică, o să mă întorc după ea. O să țin minte acest loc. Bun, stai că mai ies. Ăștia spaianjen de ea. Bă, ăștia peste tot? Crezi că mă speriați? Tu stai acolo. Vin și la tine imediat. Păi gata, ați văzut? Nu știu câte de astea am. Trebuie să mergem să luăm din Hogsmeade. Stai, aici ce trebuie să le fac? Tot să le dau foc. Ok, nici pentru asta nu cred că am ce-mi trebuie. Trebuie să învăț neapărat spell-ul care mă ajută să... Nu știu, să rezolv cu chestiile astea cu puncte verzi. Să nu uităm și de pisica asta că e aici. Hai să mergem să vorbim cu profesorul Hecate. Profesore, am învățat. Bun, sper că am făcut tot ce trebuie pentru chestia asta. Hai să vedem. Am terminat. Professor, I wondered... M-a băgat, cred că în cutscene în timp ce vorbeam cu ea. Ok. Uite pe Sebastian. Bună, Sebastian. Mă bucur că ești bine. Ce-a fost asta? Ok, a fost ciudat. Probabil am participat la curs. Professor, I completed all of your most recent assignments. Well done. Then you're ready to learn Expelliarmus. Pay close attention. The disarming charm may often be all you need to defeat the most powerful dark witches and wizards you might encounter. Spellcasting requires a focused mind and a steady wand. Perfect. Și cum funcționează? Pur și simplu îi dezarmez, așa? Good work. The dummy is here if you wish to stay and practice. Cu ce aș putea să-l schimb? Hai că-l schimb cu ăsta. Bun. Hai să mergem la Herbology class. Deci, once or other weapons are out of enemies' hands. Different types of enemies will react in different ways when disarmed. Bun. Profesorul Garlick îl cheamă parcă pe ăsta. Sau profesoara. Sau ce-o fi. Hai, uite ce frumos. Uite-l pe Sebastian. Good morning, Professor Garlick. How wonderful it is to see you again, Lenore. Bună ziua. Oh, here.
You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Oh, hello. Da, sunt eu, elevul nou. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Bun, hai să vedem cine învață această doamnă, Let's see domnișoară. if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Ăla e usturoi. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Oh. Așa. Ce... Doamne ferește, ce se întâmplă? Nu înțeleg. Tot de cam tare. Ai de viața mea. Quickly, place your mandrake in the new pot and patch out the soil. Ah, trebuie să trag mouse-ul. Ok, mă spar puțin regret, dar nu e nimic, nicio problemă. The soil should envelop the Mă mir că am auzit când noi să warm, îl dirty pun înapoi în blanket, ghiveci. putting the mandrake right at ease. Reparo. Ah, bun. Am uitat de spelul ăsta. I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Ah, atât? Now for our next task, we'll be planting no. dittany at our... I wonder if hippogriffs like knotgrass. Profesore! Yes, Professor. Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Mi-a plăcut. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the magic neep. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Bun. Let's see how to balance my staff. Deci aici. Dittany's restorative properties make it a Asta, nu? vital ingredient Da, in your dittany. Wiccan Bun. potion, as you all should know from Professor Sharp's class. Deci, în 10 minute astea gata. O să lași fertilizator? Aha. Nu prea am. Am plantat-o. Well done. Once it can be harvested, your dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Nu-i nevoie. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Bine. Să am grijă. Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. Ah, mă bucur I'll be pentru showing tine. you the Chinese chop. Nu e Nice nevoie. work in defense against the dark arts, by the way. Păi da, Excuse știu. me? Când l-am bătut pe Sebastian, am You're umilit. Sebastian. Absolut. And he's good. Huh. Here we are. Home of Oh, the serios? Chinese chop. Păi amoi, păi n-am nevoie de tine, măi băiatule. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. Și cum?
Hold tab and tap așa to open the tool wheel and assign the Chinese chomping cabbages. Then tap tab to use your assign tools. Ok. Stai, ce-am făcut? Așa? Da. Aha, am înțeles. Look at that. Oh, ce fain. They can get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. S-a dus. Did save her the denoming. Era un They manechin, left de the ce ori fost honking așa? daffodils in Pe mine mă tatters. mușca? Nu, cum e de treabă, văd. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but, well, imagine that wasn't a dummy. Ar fi utile, probabil, dar probabil nu o să le folosesc niciodată. Just because those cabbages will chomp on a dummy doesn't mean they do the same on, say, a goblin. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Da, bun. Take your Îți time. mulțumesc. I'll see you back in class. Linder, nu știu cum te cheamă, sincer. Ți-am uitat numele. Oh, la Mellow Sweet. Perfect. And with that helpful reminder as to why we should all... I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Hai să fiu respectuos cu această Magical domnișoară. plants have Română. so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Absolut. Bun. Și ce urmează acum? Probabil ceva cu Sebastian sau cu Fig. Shouldn't there be auras or someone from the ministry guarding the school after the Professor Black would never allow that. Bun. Începe următorul quest. Potions class. De să sincer, nu sunt foarte curios, dar, na, totuși trebuie făcut. Potions is one of the most challenging and hazardous Asta e la cu care vorbea subjects profesorul taught Fig. at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wigan Weld potion. Oh, de heal. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wiggenweld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wiggenweld potion of your own. Bine, de fapt o să fie utilă chestia You asta. never know when you might need it. Corect. Please begin. Bun. Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Ah. Trebuie să învâr mouse-ul, ce fain. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. Bun. Cu grijă. O mai punem? O, iară amestecăm. Bun. Excelent. I see most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office.
But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Bine, domnule profesor. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time round. Bun, păi hai să My vedem. parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a goblin rebellion. Îmi pare rău. Aici presupun, au zis, nu? Stai, așa. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? You heard correctly. He did say that. He wants me to get more ingredients to brew another potion. Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself. Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley? Bună She's my întrebare. aunt. Keeps too close an Stai, eye că parcă on mai me vorbit cu for ăsta, nu? comfort. Ugh. But she can't be everywhere. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. O să nu Just moară pe missing toți. one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. Bine. I'll get you the Fwooper feather, as long as you're certain Nu mi-e Sharp won't frică. miss it. I assure you he won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. A, bun. Keep your potion stations organized and creative. Deci, am luat primele chestii. Aveam de asta oricum o grămadă. Și o pană. Acum înțeleg că nu-s valoroase, dar e numai una. Nu o să observe, oare? Wizard always has a few potions on. Here's the Fwooper feather you wanted. Brilliant! Thank you! This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Edurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. Bine, măi, Gareth. Sper să nu dai foc la Should you liceu. chop the Dittany or crush it? The wrong answer could result in the Asta e, nu? unfortunate loss of Edurus your Potion. eyebrow. În 30 de secunde e gata, numai bine. And now we add the mallow sweet, and... That's odd. What's happening? Ok, hai să ne Wait, îndepărtăm de it's not asta. supposed to... Ah! Get it! Again. Hopa! Dragon Dung! What happened? Dragon Dung! Well done, Gareth. Oh, asta e Imelda. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor again. No. Mr. Weasley did not do Am this terminat. on his own. His accomplice will answer. I brewed an Edurus potion as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. Ah, m-a prins. I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. Oh, ce profesor de As for the treabă. work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was Mulțumesc. skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. Bine, profesore. Mulțumesc. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. Bravo, Gareth. Păi ai făcut ce trebuia. My robes are going to reek from Gareth's Băi, deștept. inspiration for the rest of term. Oh, am făcut și level 17. Cine-i Scrope? Aha. Bun. Deci poate să mă ajute acest goblin. S-a închis ușa în fața mea.
Așa. Heard you're defending Hog. Bun, păi pentru că Scrope vorbește extrem de încet și nu se înțelege absolut nimic ce zice, o să vă spun eu. Scrope ne-a trimis după niște scrisori ca să ne ajute cu cartea lui Fig. Pentru că, după cum știți, am pierdut niște pagini din cartea aia sau, erau rupte. Și nu vreau să dau spoilere, deci o să vedeți voi în continuare. Bun, hai să vedem ce mi-a lăsat Scrope. Scrope knows about that book you found. Is he missing something? Scrope does not believe it is safe to speak out in the open. Scrope has left another note across the bridge among the circle of rocks. Take care, tell no one about this. Uite ce trebuie Scrope. Who is Scrope? Goblinul ăla care se tot teleportează. N-ai învățat? Are și poze de profil acolo la e-mail-uri. Uite, eu de asta iară. Uite aici. Aha, am înțeles. Vino cu mine. Almost there. Head for the pumpkins just down from the stone circle. Look inside of them. You may be able to help poor broken-hearted Scrope. Săracu. Revelio. Oh. Groundskeeper's tools. One might surmise that this set of tools could be enchanted to create all sorts of furnishing for a cozy hut, as large as the occupant may need. Deci asta poate să creeze mobilă și toate chestiile astea. Interesant, interesant. Deci, o să ne uităm într-un dovleac. Nu știu în care, totuși. Mă gândeam că o să distrugem dovleșul la un moment dat. Subdizitor am avut dreptate. Nu se întâmplă des, dar... Incendio. Uite. The young Slytherin must be exceptionally curious by now. Meet Scrope at water's edge, by the broken docks. Down to the water's edge. This had better not be a trick. De ce ar fi? Ce ar putea să facă? Oricum, dacă îl prind, îl bat. Dacă chiar îi... Dacă chiar îi țeapă ce zice ăsta. Hai să vedem de unde apare. Aha! Uite-l pe Scrope. N-are ureche. Thank you for coming all this way. The name's Scrope. Scrope serves the headmaster. Been in the Black family for years. Apologies for the abundance of notes. Scrope wanted to be sure you weren't followed. What's this all about? Your notes mentioned the book I found in the restricted section. Scrope can tell you more in exchange for your help, but no one, especially the headmaster, can know. Happy to help, especially if you can shed light on the book. Scrope is grateful. Scrope's late mistress, Apollonia Black, may she rest in peace, was a student at Hogwarts over 50 years ago. Before she died, she spoke with passion of pages ripped from a book. Scrope suspects she took them to her private grotto. She was delirious at the end, poor thing. Mistook belladonna for elderberries. Scrope tried to warn her. I'm sorry to hear that. But how do you benefit if I find the pages? Scrope believes that a treasured Black family ring is also in the grotto. Scrope wishes to give it to the headmaster. Apollonia forbade Scrope from entering the grotto long ago. Scrope continues to honour her wishes. Scrope would not dare ask a student for help, but when Scrope learned you were looking for those pages, Scrope thought you might also find the ring. Oare cheamă Scrope? Nu știu de ce am impresia asta. It seems this may help us both. I shall do it. Scrope is relieved. Scrope hoped the young Slytherin would be willing to help. Take this toast to the grotto just down the coast and place it on the pedestal there. Good luck. Bun. Uite, mai e o chestie de asta aici. Bine, trebuie să o colesc, că... și pâine. Ce om de treabă. Oh, here's a pleasant surprise. Hai să punem asta, că tot să mai aici, dar nu o să prea ajute că era o chestie de aia cu verde. Să spun că nu... Ba, uite că merge. Ia stai. Vino aici. Nu pot să o aduc.
E prea grea, presupun. Ce e asta, mă? Vai, ce m-a speriat. Nu mă așteptam la asta, sincer. Aha! Ia de aici. Nu o simți nimic. Ia de aici. Nici din asta nu o simți nimic. Ok, am vrut să dau și Stupefy, dar n-am apucat. Asta e super over level pentru mine. Era. Acum nu mai e. I-am luat limba. Uite că mai sunt 2. Oh, mai sunt 3, stai puțin. S-ar putea să fie o mică problemă aici. Incendio. Bun. Ha! Am ferit din nou. Ce o să-mi faci, ha? Ai ratat. Am dat cam de vreme bloc acolo, dar presupun că nu... Au, ok, ăla nici nu l-am văzut. Dacă folosesc... Stai, vreau să-l bat pe ăsta mai întâi. Dacă folosesc design-ul pe el... Ok, nu aș da cu nimic. Presupun că n-are armă, nu știu ce. Am noroc că știu să mă feresc. Stai, pot să-i dau foc. Ești slab, penibil. Deși ai mult HP. Vai de viața lui, păi ceau. Uite câte chestii am primit. Oh, s-a dezintegrat. Bun. Păi, presupun că ai peștera. Sper că nu trebuie să not până acolo. Adică nu-i foarte mult, dar aș prefera să... Oh, ce frumos. Avem și lumină. Why would I need a piece of toast? I suppose that's where it goes. Se completează inscripția. Ah, s-a deschis. Bun, pe hai să vedem. Astea sunt paginile, nu? Could it be? A visitor? Oh, ce frumos. Ce imagine plăcută. Oh, Richard. The name's Richard Jackdaw. I was a student, just like you, about a century ago. How in the world did you find this place? A house elf named Scrope sent me. Said I might find a black family ring here. Și încă ceva. Dar nu Sorry spunem to încă. say, I sold the ring a long time ago. Poor Scrope. Still holds a candle for Apollonia, I reckon. Can't say I blame him. I stole all these treasures just to impress her. Alas, 'twas to no avail. I thought a secret map I pilfered from Peeves would pique her interest. But she simply rolled her eyes. What would I want with yellowed old pages torn from a book? Not my finest moment. Cam aia caut, măi, băiatule. Hand them over. May have them. I'd like to have those pages if you don't mind. They're not here. I thought if Apollonia wasn't interested in the map on the pages, perhaps it would lead to something that would intrigue her. So, I followed the map to what I can only describe as an enchanted cave of some kind. And you see what happened next? Here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you where to find the pages. Bun. I suppose if that's the only way for me to get those pages, I'll meet you at the forest. I'm sure the pages are still tucked in my waistcoat. If you don't mind the sight of a, well, my decapitated skeleton, they're yours for the taking. Ne descurcăm. Păi, bine, Richard. Return to Scrope. Alel. Facem așa. Mai economisim niște timp. Uite ce așteaptă, săracul. Nu știe ce Hello, urmează. Scrope. Thanks to you, I was able to enter Apollonia's grotto. The toast was the key. I met a ghost there, Richard Jackdaw, who's agreed to lead me to the pages I've been looking for. That boy was never good enough for Apollonia. Oh, what of the Black family ring? I'm sorry to say that Jackdaw sold it long ago.
Sad news indeed. Scrope shall need to think of another way to impress the headmaster. Well, Scrope takes some consolation in knowing that the young Slytherin found what they needed. I did. Thank you again, Scrope. You're a credit to House Elves. Săracul. Ceau, Scrope. Ne auzim. Stai puțin, că avem... Bun, stai să ne gândim cum să rezolvăm cu acest individ. Ok, ăsta chiar nu prea îi dau damage. Sau? Ba, îi dau destul. Păi îl rezolv imediat. Ce v-aș blocat? Slăbuț. Păi gata, e ca și rezolvat. Te-ai dus. Te-ai pus cu cine nu trebuia, mai băiatule. De fapt, eu m-am pus cu cine trebuia. Ăștia-s vrăjitori de ea? Ia să vedem. Poacher Tracker. That curiosity young people tend to nurture never ends well for them, does it? Ok, am eșuat. Afraid to take a hit, are you? Ia de aici, măi, băiatule. Opa, e un duelist acolo. Ia de aici. Vai de viață ei. Crezi că mă poți opri? Dacă ea n-a reușit, nu vei reuși nici tu. Hai să vedem dacă ai avut dreptate. Te-ai înșelat. Cred că este un chem de-a lor. Cine e ăla? Ăla pare periculos. Poacher Animagus. Pare rău, dar... Cam atât a fost. One less poacher in the wizarding world. Foarte bine. Am rezolvat și problema asta. Bani. Un ban, ok. Nu prea a fost cel mai util. Uite, în cortul lor poate e ceva bun. Aha, e un chest. Control 3. Cred că are ceva enchantment. Ok, sincer, nu știu cum mă upgradez. Poate vedem noi mai târziu. Poate e ceva la un vendor sau cine știe. Uite, o peșteră aici. Ia stai puțin. Păi. Uite, mai sunt 3 inamici în stânga. Trebuie să mergem și acolo să vedem. Nu știu dacă și intra acolo, sincer. O să intru. Pot să mă scufund. Stai puțin. Te rog. Inutil. Dacă știam, nu veneam. Here I am, as good as my word. We meet again, Richard Jackdaw. Într-adevăr. I suppose I shouldn't be surprised to see you. It took the cunning of a Slytherin to track down these pages. Well said. Now where do we go from here? Follow me. I shall lead you as far as I can, but I fear I may remain a tad reluctant to revisit the scene of my demise. Keep your eyes open for a bird bath. When you find it, say intramuros. I think it's Latin. Or Greek. As you can imagine, I never paid much attention in school. Shall we? Bun, pare să găsim peștera. Aha. Yes. East North Hogwarts the closer region. we get, the more I'm remembering. Probably best I leave you to it. Bine, domnule. Level 20! Ok, scuze. N-am vrut. Păi atunci stai puțin, că ne luptăm altfel. Mai fi un laș, măi, băiatule. Ești over level pentru mine. Păi stai că rezolvăm și pe ăsta. Cine te crezi, măi? Sunt foarte mulți. Tu ești cam degeaba. N-a murit? A murit acum. Încă am spart urechile.
Da, e bine. Nothing to do now but keep going. Asta explodează. Ok, ok. Aș vrea să-mi dau heal. Numai una, că după aia cred că îmi crește HP pe unul. Incendio. Uite cascada la care se referea. The waterfall. For a thief, Jackdaw's surprisingly as good as his word. Whisper the password. Îmi place cum arată. Opa. Aren't you a little far from home? Ranrock knew you'd eventually lead us to whatever it is you're hiding. Cred că mă speriați. Amatorilor. Tu cine te crezi? Stai puțin. Da tu? Păi așa mă gândeam și eu. Au. Ok, nu știu, nu prea-mi dau seama când atacă ăștia. Așa se face, măi. No risk those loyalists will report back to Ranrock now. Let's see where Jackdaw has led me. Find the missing pages. Wonder how big this place is. Ce zonă frumoasă. Fascinant acest peisaj. Aha. I can shoot the symbol, but it doesn't stay lit for long. Am reușit oricum. Nu știu ce am făcut. Impressive. That must be where all this leads. Bun. Am reușit, cumva. Someone didn't want casual visitors there. I wonder if any of my spells will help me through this. Oh, serios? Oh, stai că-s câțiva. Incendio. Accio. Atât. M-aș aștepta la ceva mai... La o adevărată provocare. I'm not gonna touch those. Ugh. Îmi pare rău pentru tine. Și pentru tine. Și pentru tine. Hai să nu aveau ceva util aici. Sper că nu iasă ceva pe Angel Mutant, că... Ha! Mă amintești de Skyrim atunci. Your gear slots are full. Aha! Deci e o pălărie mai bună aici. Hai să vedem cum îmi stă. Mai lung așa. Frumos, frumos, îmi place ce văd. Ce e aici? Stai puțin. If I could summon that platform to me, I could likely get on it. Simplu. Vino spre mine. Și acum mergem acolo. Ha. Păi, asta chiar a fost ușor. Pare rău să vă anunț. Not a headless skeleton in sight. Ia, hai să vedem. Arată bine. O, iară pe ea de ăștia. Destul de mulți. Opa. Puțin cam departe. Jackdaw can solve this, so can I. 8 legs is simply too many. Bun. Ia reușit asta. Deci presupun că doar trebuie să le lovim pe astea. Și mai e una undeva. Poți da un revelio, oricum să le găsesc. Pe toate. Perhaps the next symbol is hidden somewhere. Da, uite-l. Perfect.
cred că mai trebuie doar o bucată din pod să-l facem complet sau... Na, nu chiar una, cine știe. Aha, încă un chest. Nu cred că mai am loc oricum în inventar. Ah, nu, e doar gold. I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me, but where could he be? Na, păi cadavrul lui, sincer, habar n-am. It's a good thing Jackdaw didn't fall down there. Oba, n-am văzut să fac asta. Care erau șansele să se întâmple asta? Hai să mergem aici mai întâi. Poate e ceva ascuns. Oh, iar apoi Angel. Cine s-ar fi așteptat? Adio, te-am strivit. Ce faine sunt finisher-urile astea. Și în direcția asta oare ce-o fi? Mai e ceva sau e doar așa ca să ne putem întoarce cu ușurință? Nu că mai e ceva, dacă pot să sar aici. Da, e un chest, probabil doar bani. Exact. That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot, but there's no... Haha! Perfect. E foarte simplu să facem așa. Cine te crezi, măi, băiatule? Vrei să-mi dai takedown sau ce vrei să faci? L-am dezarmat. Uite, cum a dat Ancient Magic. Nu știu dacă e chiar de la aia, dar nu strică. Asta o ajutat oare cu ceva? Câte chesturi pe aici. Stai puțin că îmi place ce văd. Cât de mare e zona asta. Acum nu știu care e drumul corect, că nu aș vrea să mă duc direct acolo. Așa mai întâi să iau tot ce-i de luat. There it is. The bridge, it's almost complete. Pare că arată ca o arenă de boss battle sau ceva, dar poate mă înșel. Ia de aici. Ia și butoiul ăsta, da. Ia-l și pe ăsta. Au. Merit să mor pentru asta. Perfect. Așa se joacă. Ai de viața mea. Da, de ce m-am uitat atâta la ei? Păcat pentru ele. Stai că mai e unul de ăsta mare. Ai level 13, crezi că mă sperii? Acum! Dăm butoiul! Dăm-mi și pe celălalt! Ala nu trebuia să bage, dar asta e. Farewell, monster. I can only imagine how these spiders have multiplied since Jackdaw came this way. Păi, ce moarte tragică. Aud acești băieți, îmi pare rău pentru ei. I-am cam distrus, i-am cam umilit. I'll need to look around for the symbol. Am rezolvat. Nici nu a fost așa de greu. Și acum se face podul, așa-i? Ce frumos. Uite, se și luminează. Ăsta 3 uși. Era cineva acolo? Am văzut o siluetă. I must be getting closer to Jackdaw's remains and those pages. Na, cine sunt ăștia? We meet again, Richard Jackdaw. Uite-le. Thank you for keeping these pages safe all these years. Mulțumesc. Here it is. The map that brought your doom, Jackdaw. Is there something beyond this room? Dar mă întreb cum a murit. Dar nu mai pot. Nu mai pot, trebuie neapărat să-mi fac spațiu. Acum, dă-mi uniforma. Seara de ăștia, cavaleri. Nicio problemă. Vino aici. Au. Penibil. Dar nu mai da.
Lasă-mă să-mi fac combo-urile nebune. De fapt, l-am desarmat pe ăla. Cred că ăsta vrea să mă lovească totuși. Acum îl duc pe ăsta la mine. Bun. Bă, deci le dau la ăștia, îi umilesc. S-au întrebat toată viața numai ca să ajungă victimele mele. Presupun că Richard, sau cum îl cheamă, a fost omorât de ăștia, nu? Păcat. Nu pot zic că m-au complicat foarte mult, m-au încurcat, am vrut să zic. Penibil. Asta e tot ce puteți. Nici nu cred că pot să ridic pe ăștia. Opa! Unde ți-i buzduganul, măi băiatule? Aș făcut altul. Ok. Ghinion. Slab. M-a picat sabia aia. Bun. Păi am mai rezolvat o problemă. Na. S-a făcut o ușă iară. Hai să vedem. Da, corect, mă amintesc. O nouă ușă. Hai să vedem unde duce de data asta. Oh no, the room's starting to flood. Am ajuns mai departe decât Richard, dar nu înseamnă că... What sort of magic is this? Sunt protejat. Pe atunci e bine. The Ancient Magic. I can only hope this magic protects me until I'm able to make my way out of here. Pe ușa asta, presupun, nu? Nu? Ba da. Gata. What is this place? Mă mir că nu a intrat apă pe ușă. Asta dacă nu e ceva arenă de luptă. Acum văd cum arată pălăria. Și întoarsă-i. E tipul ăla, mă. Can it be? Percival. Stai, acum chiar vorbim cu el? It's you. Has someone finally found our map chamber? I recognize you from the Pensieves. You're Professor Rackham. I am indeed. I must confess that I am surprised to see someone so young standing before me. I'm the same age that you and Isadora Morganach were when you started at Hogwarts. You've paid attention, and might I presume you share our ability? Da. To see traces of ancient magic? Yes, sir, I do. As you have likely realized by now, our ability gives us a unique relationship with all forms of magic. We can access expressions of magic that few others can. Opportunities will arise that allow you to sharpen this rare talent. Do not squander them. I won't, Professor. Thank you. We have much to discuss. But first, a map found in a certain book led you here. Place the book on the pedestal. I don't have the book with me, sir. That is unfortunate. I'm afraid we must pause our conversation until you return with the book. Bun. Very well. O să se duc. I'll Gata, retrieve și the vorbim book după. right away. Good. We shall speak again once the book is in place. Your connection to ancient magic has unlocked talents. You will receive 1 talent point each time you increase your wizarding level. You have new talent points to spend in the talents menu in your field guide. Am 14 puncte. Sper că lockpicking. Asta ce-i?
Successfully evading unblockable attack with dodge contributes to the ancient magic meter. Ăsta pare bun. Oh, stai că ăsta îmi place. Deci face un inel de foc dacă dau cu incendio. Enemies near a target summoned by Aisha are also pulled to you. Da? De când caut asta. Enemies near a target levitated by Levioso are also levitated. Pe astea, dacă știam. Asta ce-i? Stupid has the same effect as a curse on enemies. Cursed enemies take increased damage. Da. Deci stun într-un fel. Bun. Dealing damage to a cursed target inflicts damage to all cursed targets. Câte chestii faine. Yes, then stealth. Enemy's ability to detect you is reduced. Ah, nu prea folosesc eu stealth-ul, dar de ce să nu-l avem? Allows you to sprint. Na, ăsta chiar îl vreau, sincer, dacă chiar mai folosesc stealth-ul, ăla e bun. Edrus potion makes you invulnerable and deflects projectile attacks back to enemies. Ah, nu prea folosesc eu puțini. Și asta? For each Chinese chomping cabbage thrown, a second chomping cabbage is generated and released at no cost. Bine. Well, mai am câteva puncte de consumat. Da, știți deja povestea. Eu din viitor, ca de obicei. Mulțumesc că m-ați urmărit și în acest episod. Ne vom revedea în episodul următor. Vă așteptați la asta? Presupun că nu. Da, probabil. Deci, da, mulțumesc că m-ați urmărit și la revedere.